Salut, eu sunt Gogo și m-am gândit să încep o serie de episoade despre mașini. Scopul seriei e să învățăm împreună și să discutăm cât mai multe legate despre mașini, de la trecut, prezent, dar și viitor, despre anumite performanțe în domeniul ăsta și de ce nu concepte și inovații pe care producătorii vor să le implementeze în această industrie. Ok, dar de ce o serie de episoade video? Pentru că de ceva timp sunt pasionat de fotografie și videografie. Și de ce despre mașini? Pentru că încă de mic, aproape ca orice băiat, am stat printre ele și am tot colindat printre ele. Mă uimeau. Toată partea de mecanică și toată partea de inginerie mă uimea și mă făcea să fiu curios. Așa cum nimic nu am mai făcut-o până acum. Probabil vă și întrebați de ce am zis împreună. Ei bine, am spus împreună pentru că fiecare episod va avea câte un subiect. Eu voi prezenta anumite curiozități și informații despre acel subiect. Fie că este o marcă de mașină, fie că este un model, fie că este, o performanță în acest domeniu. Ce vă cer eu vouă este să lăsați în comentarii părerea voastră despre acel episod, dar și poate o sugestie sau un sfat pentru următorul episod. Cred că așa vom reuși să creăm cumva o comunitate și vom reuși să păstrăm o legătură astfel încât fiecare episod să fie și pe placul meu, dar și pe placul vostru. Pentru că, dacă mie îmi place ce fac și vouă vă place să mă priviți, atunci totul e bun. Ideea mea ca primul episod să fie legat despre o scurtă istorie a mașinilor. De ce spun asta? Pentru că în momentul în care ești pasionat de un domeniu, ar trebui să știi de unde a plecat totul. Așa că voi încerca să prezint în 3-5 minute istoria mașinilor. De la ce s-a plecat și cum s-a ajuns la ceea ce noi vedem în prezent pe străzi. Până atunci, v-aș invita și v-aș ruga frumos să vă abonați pentru a fi sigur că nu ratați următorul episod, care va fi practic primul nostru episod. Cam asta e ideea mea. Sper să fie o serie echilibrată cu informații și curiozități despre mașini. Până atunci, voi ce părere aveți? E o idee bună, una proastă? Și mai am o întrebare pentru voi. Care e cea mai veche mașină lângă care voi ați stat? Mașina aia veche pe care toată lumea a cunoscut-o ca prima lui mașină. Care e aia?